Văd prin sceptru, așteptând perfect momentul, jonglând în jungla de fier cu flair pe perimetru. Cumpăr libertate metru, îmi simt tot mai greu pieptul. Termin cu stângul chiar dacă pășești cu dreptul. Văd că lăică au terminat management și dreptul se propagă în media și-ți ucid intelectul. Văd rău din flăr ca Botler, universal negru. Nu mai cred în viitor că mă halește prezentul. Tată, nu mai dai potop, azi începe bombardamentul. Alege referendum, tifos foame, ăsta-i prezentul. Nu suntem pentru, nu poți evita iminentul. Fente pentru drepturi, ăsta-i comitetul. Tată, iartă-ne păcatele, suntem aceiași oameni, pierduți în credințe, droguri, arme și drame. Conștiințe tăiate de lame, de catane și în zare. Întuneric pe străzi și pacea dispare. Ultima suflare. Orașul stins într-un amurg tăcut, imagini care umplu mintea neîncetat de-atât timp. Scuip mesaje, scurtmetraje, din colaje, cât în pașe, văd dincolo de măști machiaje, căști tatuaje, atâtea strențe lașe, atârnă ca pe umeraje, pentru niște avantaje, procentaje și sondaje. Boi fură furaje, gherțoi în anturaje, prinde puroi sub coaje, noroi pe pavaje sau gunoi sub ambalaje și alte noi avalanșe și ploi de blocaje și placaje peste noi. Când și vinerul vise de copii ca pe grisine și în loc de vitamine întoapă cu toxine prin lapte de mamă, comprimate și hrană, toate la kilogramă, dar tu nu vezi o dramă și totuși nimeni n-are vreun drept să te judece, că te ascunzi după scuturi, discute ce-ți spun de ce. Ține în capul sus, privirea în jos, de parcă ne citești păcatele pe cearcă-ne. Doamne, iartă-ne! Gratea zile de bătrân, spitale de nebun. Doamne, unde am fost până acum? Trebuie să spun adevărul despre suferințele poporului român. E despre copii, sindromul Down și Angelman, care o viață stau în scaun la o nomastică n-au clown. De la Socola la Obregia, prea mulți puștani narcomani. Psihologii lasă părinți fără bani, iar din comă dacă nu știu, supraviețuiește fără aparate, nu știu. Până atunci mușchiul cardiac trebuie să bată. Viața importantă, marfa-i sinucidere curată. Iată o prostituată, poate să crească o fată și un orfan sărman să ajungă cel mai bun tată. E despre flori de mucigai, despre toți săracii Domnului care se duc în rai. Jurul tău, o să vezi doar flori de mucigai, ce se târăsc pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci o rotai, o dai. O să vezi doar flori de mucigai, ce se târăsc pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci o rotai, o dai. Nu scrie nicăieri că viața e dulce, viața te duce pe aripi de îngeri de căzuți, defilând pe drumul spre cruce. Și inima sprânge când vezi în jur atâta durere, că ai vrea să faci mai multe pentru ei și nu stă în putere. Doamne, societatea doarme, zici că-i pe somnifere, condiții tot mai austere, lanțuri grele ce lasă sechele și suflete înfierate se sting cu lumina în priviri. Nu-i jurnal de știre, realitatea dură, n-o pot ignora, știi că azi trece, mâine nu-i promis, dar n-am cum să omit trecutul trist. Victimele regimului comunist, fenomenul pitești, valori românești condamnate penal, irațional, preoți și cărturari ce s-au stins la canal. Și puterea vinde lozinci despre dreptate, umanitate, te prins că din toate drepturile ți-au lăsat doar dreptul la moarte. Frate, e despre flori de mucicai, despre toți săracii Domnului care se duc în rai. Frate, e despre flori de mucicai, despre toți săracii Domnului care se duc în rai. Jurul tău, o să vezi doar flori de mucigai, ce se târăsc pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci o rotai, o dai. O să vezi doar flori de mucigai, ce se târăsc pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci o rotai, o dai. E pentru purtători de HIV, diabetici, epileptici, copii cu sifilis abandonați de medici, orfani ce spală parbrize prin intersecții. N-au timp de lecții, nu emit nici pretenții la școală sau o dezvoltare normală. Habar n-au de integrare socială sau vreo valoare morală.
Sunt atâtea drame, atâtea mame a căror copii au donat organe, dar slavă ție, Doamne. Deși văd bătrâni internați prin asile, în mizerie, fric și alte condiții ostile, unii încă-ți mulțumesc că le dai atâtea zile. E pentru puși blocați în scaune cu rotile, împinși la limita societăților, pradă ignoranței celorlalți și mai puțin a dizabilităților. Fericiți în ciuda sănătăților, e pentru cei ce întură demn abuzul autorităților, că Iisus și-a răbdat nespus, dar s-a supus